poți să trăiești așa cum îți dorești, neavând o viață pe deplin curată. Poți la ce vrei să te gândești, poți ce-i murdar ca să privești, dar cerul n-ai să-l vezi vreodată. Poți să bârfești, să clevetești, pe frații tăi să îi vorbești de rău, poți ca să-i judeci, să-i nesocotești și tot cu buzele murdare să sfârșești, dar n-ai să ajungi astfel în raiul său. Poți ca să faci cu timpul ce dorești, pe diferite site-uri să-l petreci, poți cugetul să-l murdărești, poți tot ce vrei ca să privești, dar cerul n-ai să-l vezi în veci. Poți, stând în pat, să chibzuiești scenarii, vise și pornografii, în întuneric să te murdărești, croind în mintea ta iluzii și povești, dar mântuit în veci nu ai să fii. Poți să-ți croiești propriul tipar, ca să atragi, să ispitești, unghii ca Nebucadnețar, păr sclipitor ca și un jar, însă pe el n-ai să-l întâlnești. Poți liniștit să spui, să crezi că ai să fii și tu un mântuit. Poți tihnit să te odihnești, crezând că ești cu el, însă nu ești. Poți ca să crezi, dar nu să fii primit. Nu te înșela crezând când Domnul tace la vorbele, la traiul tău murdar, nu te înșela crezând că îi place, chiar dacă tace, tace, tace. El îți mai dă timp să te întorci și har. E șansa cerului și o ofertă ce ți se adresează tocmai ție. Semnalul ce te pune în alertă și o strigare sfântă, certă. Trăirea îți decide a ta veșnicie.